Bună dragilor, bine ați venit la Arbaela. În acest tutorial am să fac un coșuleț dintr-o caserolă, sârmă și sfoară de iută. Îl voi decora cu flori realizate din semințe de dovleac, cafea și coși de fistic. Am să vă las o parte din filmare dintr-un tutorial anterior în care am realizat florile pentru un aranjament floral. Dacă vă place conținutul canalului meu, nu uitați să dați subscribe, un like dacă vă place această idee și să activați clopoțelul de notificări pentru a vedea noi tutoriale cu idei creative. Vă doresc o vizionare plăcută!